gură apare un șit la o adică am plecat de mult. Să cutrai sta după mine, aoleu, nu mi-e rușine. Ia uite ce fete frumoase aici, nu mai pleacă la servici. Uite-o pe vecina mea, alu Bălău, Alexandra, cea mai frumoasă fată. Ascultă, Alexandra! Alexandra, sora mea! Ia uite ce fată frumoasă! Dar vrei că te și despre asta! Imposibil! Zi, bă! Ia uite ce frumoasă! Daci! Ia uite ce frumoasă fată are Bălălău! E fată! Nu o cunosc pe domnișoara această fată imposibil care mă filmează la o adică. Am plecat, hai! Vă rog! Mai stați? Mai gândesc? Da. Da, ia uite. Da, auzi. Pa. Nu suntem țigani, nici spurcați. Tată, auzi. Tată, mergeam pe stradă, m-am găsit. M-am găsit. Cu niște copii. Ia uite ce viață frumos. Niciodată, tată. Da, bă, vedeți? Păi se meargă strengar, dar nu deloc adevărat. De când am cunoscut pe tine, sunt cel mai niște Îmi place domnișoara aceasta frumoasă, care mă filmează. Ia uite, tată, ce fată frumoasă, aspectuoasă. Apare cu galben pe ea. Bă, n-am cine era. Ia zi, tată, ce-i faci? Alu Bălișcă, domn Reneș. Măi, fata lui Bălișche. Măi, fată, mai dai o frișche. Frișcă, pățâțe. Băi, tată, hai. Asta o șterg! Uite lumea aici. O babă Facebook la mor. Dai, fiu. Filmați-o. Mă gândim? Da, mai cântați? Și-mi pare bine că e soare și lumea e cu mine. Toată suntem la noi la Israel. Să trăiți bine! Stimă! Nimeni nu ne dă necaz. E neamul nostru la o adică. Ia uite, eu vin săracul meu. Ia, mai sus, să vedem aici. Mai sus. Tată. Uitați-vă acum! Mai sus, să vedem. Tată, băi! Ia uite ce frumoasă fată are băngălișche. Nu cred că are 15 ani, 12 ani. Are 18 ani, ce? Imposibil. S-a rușinat, a fugit. Așa ceva ce se poate filma. Ia uite, tată! Ia uite aici, așa. Ce film are la o adică. Cine dă o sticlă Dres, aveți? Dres. E fata lui Bălău, Alexandra. E cea mai frumoasă. Dați bă din gură. Alexandra e cea mai frumoasă fată din Island. Ce mă fac pănecat. Alexandra! Ștefan cel Mare! Dați bă din gură. Așa Alexandra! Alexandra, cea mai frumoasă fată. Alexandra mea! Ia în braț! Ia-l pe Tizu în braț! Alexandra! Ia mă, l-ai făcut? Da, ia mă pula mea, mâna. Ia arată-mă. Ia mâna de aici. Arată nebunului! Unde e? Hai, Ia mă, ia mă!